Oameni buni, al primul episod de Brawl Stars. Hai să începem. Suntem 3 niște în aceeași echipă. Hai să vedem. Nimeni. Ba da, uite-l pe primul. Hop, ia de aici. Iliu. Luați ursul de aici. Jucați-vă cu el. Opa. Bam. Așa, luați ursul. Ursule, dă-i, rupe-i. Încă un urs. Hai, ursule, hai. Hai. Bravo, ursule. Hihi. Așa. Pam. Ia de aici, ursule. Ia-ți omorât ursul. Vine altul. M-a omorât. Hai, Nita. Nita asta stă Africa. Haide. Pum. Pam. Dă-i, frate. Bine, mă, câți urși? Sunt 3 urși. Ok. Primul match win. Hop. Star player. Level 2. Hai să deschidem boxul ăsta și... nimic. Aici am ceva. El Primo, băi! Bine, mă! Nou caracter. Hai să începem. Pam! Doi el primul în aceeași echipă. Doi el primul. El primul, el țigăr. Bum! Bine, el primul. Unde fugi, mă? Bum! Ești mort? Poco? Ești mort? Hai să ne așezăm și pat aici, așa. Și doi. Bum. Și coade bomba! Încă o bombă! Mamă, ce OP roza, bă! Coade bomba! Coade încă o bombă! Poco, stai cu minte acolo în banca ta. Bine, mă. Opa. Showdown, bine, mă. Hai să jucăm solo. Mamă, câte chesturi sunt în centru. Mamă. Hai să mergem. Dar mai întâi să le luăm pe astea două ca să avem power mai mare. Sau cum se numesc astea? Putere mai mare. Opa. Poco. Stai cu mine. Poco, ieși. Lasă-mă să mă farmez. N-auzi să mă farmez, Davide, sau David. Ok.
Cade bomba, ești mort. Tra-tan-tan-ta. Unde ești? Aici cineva? Nimeni aici? Am văzut o Shelly, dar nu știu unde s-a dus. Hopa! Salut! Hopa! Ești moartă. Am și câștigat. 10 trofee și luăm și asta. 10 gemuri. N-a picat brawlerul. Ok. N-avem nimic apă decât astea două skin-uri. Următorul un big box, un croș, o să-mi dea din mega box dacă o să luăm. Și hai să mai băgăm meciuri. Mamă, haide. Dăm un emote de noroc. Nu, stai acolo. Așa, băteți-vă. Și vin și eu acum. Bam, bam. Unde fugi? Vino încoa. Ok, bam, bam, bum, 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 bum. Nu. Unde ești, mă? Salut, fratelo. Suntem gemeni. Gemeni, așa. Nunita. Fii fată bună. E, și tu. De ce plângi, a? Oh, salut, Poco, Loco. Unde ești, mă? Te-ai dus. Rip. Al doilea meci win. Pe cine? Ai, 60, Doamne. Așa. Aici o să mă dea un box. Hai. Hai să luăm acest ăsta rapid. Rapid. Ratatata. Hai să luăm acestul rapid. Hai el primul. Opa, fratele meu geamăn. Nu mă bate. Frate, stai cu minte. Bum. E, nu mai... Ai. Punctele mele. Mersi. Ești, mă, da, aici. Mersi pentru puncte. Opa. Și cade bomba. Tot ursul tău. Mamă, nu te cred. Sărim cu atâta HP pe ea? Hai că am sărit dacă e. Ajung pumnii mei, gata, e moartă. Era să mă bată, dar a fost moartă. Opa, mai deschidem aici un box și 3. Se poate cu un loc. Noi nu mai avem noroc. Bine, mă, Colt, în sfârșit. Peste 5 secunde am luat și-o pe Colt. Ulu, n-am jucat deloc cu Colt.
Da. Luăm chestul ăsta rapid și după aia mergem în centru să vedem ce se întâmplă, că văd că ăștia se văd aici. Bine, am dat-o afară. Eu și Lili. Nu, ultima. Bă, nu! Autoatacul tău. Așa, băteți-vă, băte! Bravo! Nu, m-am cerat să mă bată Roza. M-a bătut Colt. Îl cheamă și Colt. Ok. Și cam acesta a fost episodul. Dacă vă plăcea, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. La revedere!